plac mașinile? Acolo sunt și veverițele. Veverița mănâncă de acolo. Vezi? Să nu cadă de acolo. S-a stumat copile. Unde-s veverițele? Unde-s veverițele, Alex? Cum le chem pe veverițe? Ghe, calul, ghe. Ești călare pe cal. Ești călare pe cal. Cum face calul? Cum face calul? Iha-ha-ha-ha. Iha-ha. Îi fuge calul. Cum face calul? Cum face calul? Uite aici în curte. Aici sunt cai. În curte. Aici sunt cai. Uite aici. Aici sunt mașinile în curte. Unde e geamul? Dincolo de geam, vezi? Ce glas!